Bună dimineața, către amiază. Poate că nu întâmplător mă apropii de finalul capitolului cum și de unde să învățăm iubirea. Tema de astăzi fiind să învățăm iubirea de la noi înșine, de la relația cu propriul corp, propria minte, propria simțire. M-am tot gândit în ultima vreme că nimeni nu ne învață la modul explicit cum să dezvoltăm o relație bună și în iubire cu noi înșine. O învățăm poate cumva intuitiv de la părinții noștri, de la educatorii noștri, de la persoanele pe care le admirăm sau pe care le avem ca și modele. Doar că la modul țintit și la modul organizat sau cum să spun, cu structură, a ce înseamnă să ne iubim pe noi înșine, nu o face nimeni. Am să încerc să amintesc și niște aspecte practice care, cel puțin pentru mine, au avut un mare, mare efect în a schimba relația cu mine însă. Dar înainte de astea simt nevoia să fac unele delimitări conceptuale, tocmai pentru că există niște confuzii la nivelul percepției populare despre iubirea de sine. Unii o confundă cu egoismul și anume ok, Lizi, mulțumim pentru participare. Ca și cum să te iubești pe tine înseamnă să te asculți doar pe tine și să fii atent doar la nevoile tale. Ăsta este egoismul, da? Să fii atent doar la ceea ce ai tu nevoie. Ori iubirea de sine înseamnă și să fii atent și la nevoile celorlalți în același timp. Sau se mai face confuzia cu narcisismul la iubirii de sine, adică narcisismul este un fel de a fi în care încerci să controlezi ceea ce se întâmplă în jurul tău, în special relațiile cu ceilalți, aducându-i tot timpul la dreptatea ta și la felul cum vezi tu situațiile, ca și cum este singura perspectivă validă. Asta este narcisismul. Iubirea de sine este să accepti că perspectiva ta poate fi diferită de a celorlalți și că perspectivele noastre pot coexista fără să ne dăm în cap unii altora sau să ne batem joc unii de alții sau să ne acuzăm, judecăm și așa mai departe. Deci iubirea de sine nu este nici egoism, nu este nici narcisism, dar în același timp nu înseamnă că eliminăm de tot o vocea critică cu noi înșine. Asta înseamnă că nu acceptăm necondiționat și nefiltrat prin gândire și prin emoție ceea ce facem, cum răspundem la realitate, ok? Deci a-ți păstra în iubire o voce critică cu tine însăți înseamnă a învăța din propriile greșeli și eșecuri și chiar și din părerile celorlalți, doar că dezvoltând o relație obiectivă, ca să zic așa, cu acestea,
practic să dezvoltăm o relație pozitivă cu greșeala, cu eșecul, cu părerile diferite ale celorlalți. Nu le eliminăm, nu stăm doar în egoismul nostru, le lăsăm să vină înspre noi, acceptăm greșeala ca un feedback venit dinspre realitate, că e nevoie să schimbăm ceva, acceptăm eșecul ca și o cale care nu s-a potrivit astăzi, aici și acum, spre ceea ce ne-am propus, dar mâine o putem lua de la capăt în alt fel. Acceptăm părerile celorlalți ca perspective diferite de a noastră și rămânem în conexiune și în relație cu ei. Lizi, vrei să ne spui ceva neapărat, așa-i? Rămânem în conexiune și în relație cu ei, nu neapărat încercând să facem compromisuri, cât încercând să extragem aspecte care e posibil pe termen lung să fie valoroase pentru noi. Da, iubirea de sine începe printr-o, nu știu cum aș defini eu, dar cred că aș defini-o cumva printr-o relație bună, plină de prietenie, dacă vreți, compasiune, înțelegere pentru față de propria persoană și în același timp și sinceritate cu tine însuți, indiferent cât de dureroase sunt unele aspecte și adevăruri, e nevoie să ne iubim sinceritate. Vă mărturisesc că ani de zile, zeci de ani, cred, la un nivel superficial am înțeles foarte bine toți termenii despre care vă vorbesc și am vorbit poate cu încredere și pasiune celorlalți sau în clase despre ele, doar că nu le-am integrat la un nivel poate emoțional sau poate la un nivel în care să înțeleg și de unde au pornit. De unde au pornit relațiile deficitare ale mele cu greșeala, cu evenimentele din trecutul care n-am fost poate împăcată în mod profund, la nivel superficial. Vă mărturisesc că inițial tema de astăzi în mintea mea a fost relația cu propriul corp și nu întâmplător o las spre a doua parte a acestui video. Pentru că până la urmă este aspectul cel mai concret pe care îl avem despre noi înșine. Nu ne reducem la corpul nostru categoric, că suntem și celelalte aspecte, personalitatea, caracterul, spiritul, sufletul, emoția și așa mai departe, dar până nu încercăm o relație, să dezvoltăm o relație pozitivă cu propriul corp, e posibil să fie deformate și celelalte relații, cu personalitatea, cu felul nostru de a ne exprima, de a ne lăsa să fim emoționali și așa mai departe. La ce mă refer când zic asta, relația cu propriul corp? Mă refer la a ajunge undeva acolo unde să înțelegi că Dumnezeu sau Universul, destinul ne-a dat o formă fizică care este o binecuvântare. Oricâte aspecte de care nu suntem mulțumiți la el, la corpul nostru, ar fi și găsim și identificăm în fiecare moment, în fiecare zi, ele sunt practic parte din comparații pe care noi le facem cu alte corpuri, în special.
și nu de puține ori le facem comparându-ne cu corpuri promovate în mass media, cu modele ideale și așa mai departe, ca și cum trăim mai mult în corpul altora decât în corpul nostru. Adică corpul nostru nu este valabil atâta vreme cât nu are acele standarde pe care societatea le promovează, să zic așa. Până nu ne uităm la corpul nostru în obiectiv, fără să comparăm cu absolut nimic altceva, nu o să ajungem să apreciem ceea ce avem. Și nu știu dacă îl avem pe acest corp până când nu îl privim cu înțelegere și cu compasiune. Ei, vă mărturisesc, ca să fiu un pic mai concretă, că foarte mulți ani de zile și până chiar și de curând și acum mai lucrez la asta, am avut o relație destul de neîmpăcată cu propriul corp. Odată pentru că am rămas emoțional la multe aspecte, multe situații de bullying pe care le-am trăit, de intimidare și de bătaie de joc pe care le-am trăit în pubertate și adolescență, legate de anumite aspecte, că aș fi grasă sau asta am mai povestit-o și în clase, poate sună un pic prea îndrăzneț, dar am avut o relație destul de conflictuală cu sânii mei, pentru că hormonal m-am dezvoltat destul de repede și cam toată lumea din jurul meu, la 12, 13, 14 ani, m-a asociat cu o viață sexuală activă, ca să-i spun așa, prin faptul că sânii mei erau mai vizibili decât ale fetelor de vârsta mea, ai fetelor de vârsta mea. Și asta mi-a trezit un complex care ani de zile l-am trăit. Am încercat să-i ascund, am încercat să-i strivesc, până când, categoric, de la o anumită vârstă, când i-am privit mai cu maturitate și mai ales din momentul în care au devenit izvor de viață pentru copiii mei, relația mea cu ei s-a vindecat, dar și de curând mai sunt aspecte pe care încă îi recunosc, reaccept, reiubesc, ca să zic așa. Ăsta este un aspect. Au mai fost multe aspecte legate de înfățișarea mea fizică, dar mai urmează apoi acel aspect în care de foarte multe ori nu am acceptat limitele acestui corp. Categoric că uneori neacceptarea limitelor lui m-a dus să-mi ating obiective care mi-au dat o stare de împlinire. Știu eu, am urcat 7-10 ore pe munte continuu, sau categoric că îmi bat și mi-am bătut joc de el fumând, dar cumva nu am fost atentă la limitele lui și în felul acesta nu, să zic, nu l-am mișcat destul, nu i-am acceptat nevoia de odihnă mulți ani, foarte mulți ani. Am tras de corpul meu, mai ales atunci când probabil că este tinerețea, acea perioada vieții în care nu suntem atât de atenți la propriul corp, dar cumva și asta înseamnă să ne iubim, adică să fim un pic atenți unde se află și cum se află limitele corpului nostru și să le acceptăm. Și nu în ultimul rând, fapt care m-a și adus cumva aici, în ultimele săptămâni am dezvoltat o relație de ascultare a propriului corp în meditație,
încercând să localizez, astea sunt și științe care cumva, și unele științe s-au dezvoltat de aici, din a localiza, cele care mai ales lucrează pe ameliorarea anxietății în corp, pe a localiza în corp unde este durerea, unde este teama, unde este bariera și a lucra cu acele zone. Iar ultimul dintre cadourile, ca să zic așa, pe care le-am oferit corpului meu este asta, meditația, care începe prin a îl relaxa cumva și a-l asculta, a asculta ce vine dinspre el, trăind mental anumite situații tensionate sau dorințe neîmplinite sau orice mental ne dă de furcă, se reflectă și în corpul nostru și în momentul în care ne provoacă un anumit obiectiv, fie că e legat de trecut, fie că e legat de viitor, el întotdeauna se găsește și în corp și este una dintre căile prin care ne putem dezvolta o cale mai sigură sau mai armonioasă spre obiectivele pe care ni le propunem. Iarăși am făcut un video lung. Mă opresc aici, cu speranța că mereu la sfârșitul filmărilor am senzația că discursul meu a fost haotic și că cei mai mulți dintre voi nu înțeleg mare lucru, poate rămân doar cu chestia ce vrea tipa asta să zică. Dar îmi prinde bine câte un feedback de la voi. De exemplu, ieri mi-a zis cineva că mă ascultă zilnic și oricât de mult mă ascund în spatele obiectivului că da, asta mai era de zis. Aceste filmări fac parte din dezvoltarea relației și acceptarea și iubirea de mine. Așa am și pornit, am zis, vreau să învăț să mă accept mai mult, inclusiv în aceste videouri, pentru că multă vreme m-am privit critic în orice poză, în orice filmare. Și uite, asta este o cale. Am atins sau am făcut pași imensi din punctul ăsta de vedere. Mă pot vedea în videouri și mă pot accepta și așa mai departe. Încă evit să-mi fac autocritica pe ele, dar probabil că o să o fac la un moment dat. Și da, asta vreau să spun, că oricât mă ascund în spate la chestia asta, de fapt îmi prinde foarte bine când primesc câte un feedback de la voi. Nu neapărat ca și validare, cât ca și mi-am propus să fie un loc al nostru și al nostru nu sunt doar eu. Mă opresc aici și cred că voi continua un pic. Tema asta merită măcar 2 înregistrări, tema asta cu cum dezvoltăm relația cu noi înșine în iubire. Vă îmbrățișez. Încercați să simțiți îmbrățișarea asta în corp. Închideți ochii pentru o clipă și imaginați-vă că vă îmbrățișez eu sau o persoană sinceră pentru voi. Și vedeți unde simțiți asta în corp. Poate ar fi interesant să scrieți asta într-un comentariu. Zi cu bine!